A fost odată, ca niciodată, un împărat mare și împărăteasa lui. Amândoi erau tineri și frumoși și tare voiau să aibă un copil, care cândva să devină împărat sau împărăteasă. Dar anii au trecut și cei doi nu au avut copii. S-au dus la doctori, vracii au făcut descântece și semne pe pământ, dar totul în zadar. Atunci împăratului îi ajunse la urechi vestea despre un bătrân foarte înțelept care trăia într-un sat departe de tot. Așa că împăratul și împărăteasa se duseră în satul bătrânului cu toată suita lor de curteni, oșteni și servitori. Cum văzu praful ridicat pe drum de alaiul cel mare, bătrânul le ieși în întâmpinare. Bine ați venit, măriile voastre, le spuse el. Mă bucur să vă văd așa de bine și sănătoși. Dar văd că sunteți triști. Ce vă macină? Soața mea și cu mine dorim tare mult să avem copii, îi spuse împăratul. Dar nimeni nu ne poate spune dacă o să avem parte de o binecuvântare ca asta. Ați venit chiar unde trebuie ca să aflați răspunsul, zise bătrânul. O să aveți doar un copil și o să-l cheme Făt Frumos. Și Drăgăstos. Dar și bătrânul clătină încet din cap. N-o să aveți nicio bucurie de pe urma lui. Împăratul și împărăteasa fură așa de fericiți când auziră că o să aibă un băiat, încât nici nu luară aminte la ce a mai spus bătrânul. Și se întoarse la casă cu mare bucurie în tot alaiul lor de curteni. Chiar înainte să vină copilul pe lume, îl auziră plângând și nimic nu-l putu opri. Împăratul era așa de necăjit din cauza plânsului, încât îi promise copilului toate minunile de pe lume. Și totuși copilul plângea mai departe fără încetare. Convins de ce spusese bătrânul că băiatul o să fie Făt Frumos, tatăl îi spuse: taci cu tata, băiatul. Când o să crești mare, o să-ți dau multe moșii. Hai să te însori cu o fată de împărat și o să fii cel mai bogat din lume. Dar nici atunci copilul nu tăcu. Când împăratul nu mai putu să îndure, zise: ai să rămâi tânăr și o să trăiești veșnic. Ce zici de asta? Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. De știre că s-a născut Făt Frumos, toți oamenii din împărăție sărbătoriră această veste minunată.
măsură ce creștea, feciorul de împărat se făcea tot mai curajos și mai deștept. Iar împăratul era foarte mândru de feciorul lui cel frumos și isteț. Mulți îi preziseră că o să fie înțelept ca regele Solomon când o să fie împărat. Și cu toate acestea, făt frumos, părea mereu adâncit în gânduri, chiar trist. Când împlini 15 ani, împăratul și împărăteasa îi făcură o petrecere minunată. Dar, în loc să se distreze ca toți ceilalți, feciorul de împărat se sculă în picioare și în tăcerea care se așternuse, spuse: Tată, a venit vremea să-mi dai ce mi-ai promis înainte de a mă naște. Fiule, zise împăratul, nu pot să-ți dau un lucru așa de imposibil. Dacă ți-am promis, am făcut-o doar ca să nu mai plângi. Bine, spuse făt frumos, dacă nu poți să-mi dai tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte, o să plec în lume și o să caut până o să le găsesc. Când auziră una ca asta, toți curtenii îl rugară să nu plece. Ascultă, făt frumos, îl rugară ei. Tatăl tău e bătrân și în curând o să fii împărat. O să-ți găsim cea mai frumoasă prințesă să o iei de soție. Dar făt frumos nu vreau să asculte. Și atunci tatăl lui, cu lacrimi în ochi, îl binecuvântă și porunci servitorilor să se pregătească de drum. Feciorul de împărat se duse la grajduri să-și aleagă un cal. Dar toți pe care îi aduseră să-i vadă, căzură la pământ când îi atinse. Mai apoi, dădu cu ochii de un cal bătrân care stătea într-un colț. Era slab și plin de bube. Când îl atinse pe coamă, calul întoarse capul și spuse: Mulțumesc ție, Doamne, că mi-ai dat zile ca să mai simt odată atingerea unei mâini de viteaz. Și calul se sculă de jos cu picioarele drepte ca niște lumânări și îl întrebă: Ce vrei să fac, stăpâne? După ce feciorul de împărat îi spuse de ce voia să meargă în călătoria aceea, calul îi răspunse: Ca să găsești ceea ce cauți, trebuie să ceri tatălui tău să-ți dea paloșul, sulița, arcul, tolba cu săgeți și hainele pe care le-a purtat el când era tânăr. 6 săptămâni trebuie să ai grijă de mine tu însuți și să-mi dai borz fiert în lapte. Feciorul de împărat îi ceru tatălui său toate aceste lucruri și după multe căutări găsi hainele și armele, toate pline de rugini, și se puse să le răzuiască și să le lustruiască, până ce toate începură să strălucească precum soarele. Și bineînțeles, nu uită să-i dea calului cel bătrân orz fiert în lapte în fiecare zi. Așa că bubele dispărură și iată, în fața feciorului de împărat stătea acum, gata să o pornească la drum, un cal frumos și voinic, cu
Peste trei zile, Făt Frumos stătea în șa, ca un războinic, ținând în mână paloșul strălucitor, pe care îl agită în aer, luându-și rămas vânt de la părinți și de la curtină. Merse așa preț de trei zile și trei nunți, până când ajunseră pe o câmpie întinsă pe care le-au împrăștiate oase de om. Calul îi spuse: stăpâne, acum suntem pe moșia ghionoaiei. E așa de rea că niciun om care îi calcă pe moșie nu scapă cu viață. A fost și ea cândva femeie ca toate femeile, dar a ajuns sub blestemul părinților pe care nu i-a ascultat și a preschimbat-o într-o ghionoaie. Mâine o să dăm de ea în pădure, o să vină să te pacă praf. E atât de mare, dar să nu te temi. Doar să ai arcul la îndemână și să tragi cu o săgeată în ea. A doua zi în zori, pe când mergeau ei prin pădure, auziră un ciocănit în copaci. Niciodată nu mai auziseră atâta zgomot. Apăru ghionoaia. Era așa de uriașă, încât copacii cădeau la pământ dacă dântina aripi îi atingea. Calul se ridică în văzduh, Făt Frumos o nimeri cu o săgeată într-un picior și îl smulse. Se pregătea tocmai să țintească și celălalt picior, când ghionoaia strigă: stai, Făt Frumos, că nu vreau să-ți fac niciun rău! Văzând că n-are încredere în ea, ghionoaia mai zise: să-ți trăiască armăsarul, toți proștii care au crezut să-mi calce pe moșie n-au reușit să treacă de câmpia presărată cu oase. Te-aș fi omorât și pe tine dacă nu era calul ăsta năzdrăvan. Apoi ghionoaia îi duse la ea acasă pe Făt Frumos și pe calul lui cel credincios. În timp ce mâncau și beau, ghionoaia gemea de durere. Până când Făt Frumos se duse, aduse piciorul și îl puse la loc. Ghionoaia era așa de fericită că făcu o petrecere care mai ținut trei zile. După asta îi spuse feciorului de împărat să-și aleagă de soție pe una din fetele ei, dar el refuză politicos și îi spuse ghionoaie ce căuta el cu adevărat. Cu un cal năzdrăvan ca al tău, spuse ea, și cu vitejia ta, nădăjduiesc ca să reușești, dar, îi mai zise ea, n-o să-ți fie ușor să găsești ce cauți tu. După trei zile, Făt Frumos și calul o porniră din nou la drum. Și după alte întâmplări, ajunseră
pe o pajiște plină cu flori înmirezmate. Pe când se odihneau, calul spuse: Stăpâne, mai avem un hop de trecut. O să ajungem în curând la un castel. Acolo se află ceea ce cauți. Tinerețea fără bătrânețe și viața fără de moarte. Dar castelul e înconjurat de o pădure deasă, cu copaci înalți, în care hălăduiesc cele mai sălbatice fiare de pe pământ. Nici vorbă să te lupți cu ele, și nimeni nu poate trece prin pădure. Cel mai înțelept lucru este să sărim peste ea. Apoi calul îi mai spuse stăpânului: Odată urcat în șa, să te ții bine de coama mea când o să-mi iau zborul. Și trăgând mult aer în piept, calul dădu din cele patru aripi și zburară amândoi în înaltul cer. Zburară pe deasupra pădurii și tocmai când erau să coboare, fiarele năvăliră afară din pădure și se puseră să urle și să mârie, făcându-l pe feciorul de împărat să-i se ridice părul măciucă. Cei doi izbutiră totuși să coboare în curte. Unde? Stăpâna castelului, o zână frumoasă, dădea de mâncare la puișori. Ea le porunci fiarelor să se ducă înapoi în pădure și le ură bun venit oaspeților. Ce căutați aici? Îi întrebă ea cu blândețe. Caut tinerețea fără bătrânețe și viața fără de moarte, răspunse Făt Frumos. Păi, aici e, zise zâna. Feciorul de împărat îi mulțumi pentru că l-a scăpat de fiarele cele sălbatice, dar spre mirarea lui, jivinele apărură la castel, unde fură așa de blânde că feciorul de împărat putu să le și mângâie. În timpul acesta, calul păștea pe pășuna cu iarbă grasă. Zâna și cele două surori mai mari ale ei îl rugară pe feciorul de împărat: Hai, rămâi să stai cu noi. Așa ne-am săturat să trăim aici singure. Și Făt Frumos se învoi bucuros. În sfârșit, găsise ce căuta. După un timp, feciorul de împărat se însură cu prima și cea mai tânără dintre zâne și trăiră foarte fericiți împreună. Și ea și surorile ei i-au spus că poate să hoinărească pe unde voia pe pământurile lor. Doar o vale era unde nu trebuia să ajungă. Dacă se ducea în această vale a plângerii, cum i se spunea, avea să i se schimbe norocul. Anii treceau și, lipsit de griji, feciorul de împărat se plimba prin pădure și se lăfăia în toate palatele de aur, bucurându-se de minunatele flori și de aerul curat și îmbătător.
într-o zi, porni în urmărirea unui iepure. În agitația cu care urmărise iepurele, ajunse în Valea Plângerii. Și acum, ca din senin, îl cuprinse dorul să-și vadă iar mama și tatăl. Tristețea care îi se citise pe chip cu ani în urmă a apărut din nou. Și deși nu le spuse nimic, zânele ghiciră imediat ce se întâmplase. Vai, nefericitule, te-ai rătăcit în Valea Plângerii, îl deplânseră ele. Da, mă tem că așa e, dragile mele, spuse frumos. N-am vrut să ajung acolo și a fost o prostie din partea mea, dar mă usuc de dorul să-i mai văd pe mama și pe tata. Nu ne părăsi, îl implorală zânele, dar toate rugile fierbinți ale soații și ale cumnatelor lui nu duseră la nimic. Și omul nostru își chemă calul să-l ducă înapoi. Calul și el îl povățui să nu se ducă, dar până la urmă se învoi. Orice s-o întâmpla, numai tu ești de vină, îi spuse calul. Dar ține minte, cum ajungem la palatul tatălui tău, eu te las și plec. Vreau să fiu liber și să mă întorc aici, chiar dacă tu vei voi să rămâi acolo. Feciorul de împărat se învoi și-și l-a rămas bun de la zâne, care plângeau de ți se rupea inima. Pe drumul de întoarcere, feciorul de împărat și calul lui se opriră pe moșia Ghionoaiei, dar văzu că totul se schimbase. Și când întrebă unde era una și unde era alta, oamenii îi spuseră că doar străbunicii lor auziseră de asemenea lucruri. Cum se poate una ca asta? Se miră feciorul de împărat. Mai de unăzi am trecut pe aici. Toți râdeau de el de parcă era nebun. Și el plecă, nebăgând de seamă că părul și barba i se făcuseră albe ca neaua. Și până când ajunse la palatul tatălui său, barba îi crescuse până la brâu. De cum descălecă feciorul de împărat, calul îi spuse: rămâi cu bine, stăpâne, eu mă întorc de unde am venit. Dacă vrei să vii cu mine, urcă-te în șa și hai să mergem. Nu. Sunt sigur că în curând o să-mi văd din nou părinții, zise Făt Frumos. Mergi sănătos. Mergi sănătos, bătrânul meu prieten. Și calul dispăru iute ca săgeata. Făt Frumos își găsi casa de demult în ruine și năpădită de buruieni. Își lăsă capul în piept și plânse. Încercă să-și aducă aminte de copilărie și hoinării pe lângă pietrele sparte, căutând peste tot ceva care să-i aducă aminte de zilele acelea de demult. Grajdurile erau dărăpânate și acoperite de rugină. Șei crăpate stăteau acrânate în cuie ruginite. În cele din urmă, dădu peste un cufăr hodorogit și îl deschise. Era gol, dar dinăuntru un glas pierit îl strigă: bine ai venit, moșnege! Te aștept de multă vreme.
făt frumos își dădu seama că-i sosise sorocul. Și obosit de viață trecu